Nimeni nu se plictisește pe drumul de 2 ore și jumătate. Există conexiune la internet, sisteme audio-video, prize pentru curent electric și ceva în plus, un joc interactiv pentru călătorii dornici de provocări. E un fel de escape room, încercăm să aflăm rolul acestei misiuni, trebuie să descoperim dar n-ar trebui să spun chestia asta. Au rezolvat un mister pe parcursul călătoriei până la Constanța. Ei acum primesc informații live prin mesaje scrise, o să pună informații și acolo sus.